Salut! Astăzi vreau să-ți arăt ce sunt acordurile, cum se formează ele și care sunt diferențele între acordurile majore și acordurile minore. Mai întâi, hai să vedem ce este un acord. Un acord este o grupare de note apăsate simultan sau pe rând. Un exemplu de acord major ar fi Do major. Putem apăsa notele simultan sau pe rând. Iar un exemplu de acord minor ar fi La minor. Sau putem apăsa notele pe rând. Hai să vedem cum se formează un acord major. Un acord major este format dintr-o terță mare urmată de o terță mică. Trebuie să știi că o terță mare este formată din două tonuri, iar o terță mică este formată dintr-un ton și un semiton. Ca să formăm acordul Do major, mai întâi apăsăm nota Do. De pe Do urcăm două tonuri, adică o terță mare. Do, Re, un ton, Re, Mi, încă un ton. Astfel, între Do și Mi este distanță de două tonuri, adică o terță mare. Acum de pe Mi vom urca o terță mică, adică un ton și un semiton. Mi, Fa diez, un ton, Fa diez, Sol, un semiton. Astfel, între Mi și Sol avem o terță mică. Iar dacă apăsăm toate cele trei clape simultan, am format acordul Do major. Dacă dorim, putem să apăsăm și Doul de sus, astfel încât acordul să fie complet. Acum vom forma acordul Do minor. Pentru aceasta trebuie să știm că acordul minor este format dintr-o terță mică urmată de o terță mare. Vom apăsa mai întâi nota Do, de pe care vom urca o terță mică, adică un ton și un semiton. Do, Re, un ton, Re, Mi bemol, un semiton. Astfel, între Do și Mi bemol avem distanță de o terță mică. Acum vom forma de pe Mi bemol o terță mare, adică două tonuri. Mi bemol, Fa, un ton, Fa, Sol, încă un ton. Astfel am format terța mare. Mi bemol, Sol. Iar acum, dacă apăsăm toate cele trei clape simultan, am format acordul Do minor. La fel, dacă dorim, putem să apăsăm și Doul de sus, astfel încât acordul să fie complet. În principiu, ca să formăm orice acord major sau minor, avem nevoie să cunoaștem foarte bine terța mare și terța mică. Și trebuie să reținem că acordul major se formează dintr-o terță mare urmată de o terță mică, iar cel minor se formează dintr-o terță mică urmată de o terță mare. Acum o să vă arăt câteva exemple de tonuri și semitonuri. Un lucru care nu l-am precizat este că un ton este format dintre două semitonuri, iar un semiton este distanța dintre cele mai apropiate două clape de pe claviatură. De exemplu, între Do și Do diez este un semiton. Între Do diez și Re este tot un semiton. Între Re și Mi bemol este tot un semiton. Și tot așa. Între Mi și Fa este tot un semiton, deoarece aici nu mai există clapă neagră. Dacă ar fi să urcăm de pe Do din semiton în semiton, ar suna cam așa. Un ton este format din două semitonuri. De exemplu, între Do și Re avem un ton, adică două semitonuri. De pe Do până pe Do diez avem distanță de un semiton, iar de pe Do diez până pe Re avem distanță de încă un semiton, astfel, între Do și Re avem distanță de un ton, la fel și între Re și Mi. La fel, între Fa și Sol. Cam astea ar fi diferențele dintre ton și semiton. Ca să recapitulăm, un acord major este format dintr-o terță mare, adică două tonuri, urmată de o terță mică, adică un ton și un semiton. Dacă dorim să formăm orice acord major, de exemplu cum ar fi Re major, acesta, mai întâi apăsăm nota Re, după care urcăm o terță mare, adică două tonuri. Re, Mi, un ton, Mi, Fa diez, un ton. Avem terța mare, iar de pe Fa diez vom forma terța mică, adică un ton și un semiton. Fa diez, La bemol, un ton, La bemol, La, un semiton. Astfel avem și terța mică. Iar dacă apăsăm toate cele trei clape simultan, am format acordul Re major.
Iar dacă dorim să formăm orice acord minor, trebuie să reținem că acesta este format dintr-o terță mică, adică un ton și un semiton, urmată de o terță mare, adică 2 tonuri. De exemplu, haideți să formăm acordul Re minor, adică acesta. Mai întâi apăsăm nota Re, iar de pe Re formăm o terță mică, adică un ton și un semiton. Re, Mi, un ton, Mi, Fa, un semiton. Astfel am format terța mică, iar de pe Fa vom forma o terță mare, adică 2 tonuri. Fa, Sol, un ton, Sol, La, încă un ton. Astfel, dacă apăsăm toate cele 3 clape simultan, am format acordul Re minor. Observați că este format dintr-o terță mică și o terță mare. Acum haideți să auzim diferența dintre acordul major și acordul minor ca și sunet. Așa sună un acord major, adică Re major. Iar așa sună un acord minor, adică Re minor. La major, la minor. După cum observi, acordurile majore sună mai vesel, iar cele minore sună mai trist. Dacă ai alte întrebări, le poți lăsa în comentarii, iar eu îți voi răspunde. Dacă ai învățat ceva din acest video, te poți abona la canalul meu, unde voi mai posta mai multe videoclipuri de acest fel.